Membrii deliberativului județean, întruniți pe parcursul zilei de joi în ședință ordinară a lunii aprilie, au aprobat proiectul de buget pe anul 2019. Potrivit acestuia, veniturile sunt mai mici decât capitolul cheltuieli, dar deficitul înregistrat ar urma să fie acoperit din excedentele înregistrate de administrația județeană în anii trecuți. La capitolul venituri avem 452 de milioane RON. La cheltuieli, 529 de milioane. Un deficit de 76,9 milioane de RON pe care ne propunem să-l acoperim din excedentele anilor trecuți. Fie că vorbim de 2018, dar și cu ce am venit din urmă reportat. La capitolul venituri, 81 de milioane de lei sunt sume defalcate din impozitul pe venit, la care se adaugă 246,3 milioane lei sume defalcate din taxa pe valoare adăugată. De sume importante la capitolul dezvoltare investiții se vor bucura lucrările din cadrul programului PNDL, dar și Spitalul Județean de Urgență Sfântul Ioan cel Nou Suceava. Conform conducerii administrației județene, anul acesta principala unitate medicală din județ va beneficia de un buget de 3 ori mai mare ca în 2018. Pentru proiectele avute în vedere de conducerea SJU Suceava a fost alocată suma de aproape 55 de milioane de lei față de doar 18,2 milioane de cât a beneficiat în 2018.